Sfântă Treime, Tată, Fiule și Duhule, prea înalte Dumnezeule, Împărate și Făcătorule a toată veșnicia, care ne-ai cinstit pe noi cu chipul Tău și ai scris împrejur în chipul văzut al firii noastre asemănarea ființei Tale nevăzute. Fă-ne să aflăm mila și har în ochii Tăi, ca să Te putem slăvi în ziua cea neînserată a împărăției Tale, împreună cu toți sfinții care din veac au bine plăcut Ție. Amin. Doamne ajută!